Salut și bine am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi ne vom juca Warframe. Să continuăm de unde am rămas. Ok. N-am mai jucat asta de când n-am filmat. Vreau să le filmez și să le joc atunci. Bun. Pare că merge foarte mult. Așa. Bun. The segment you need is in a nearby data vault. Infiltrate the vault and retrieve the Da, iar segment. asta, mă. The Ascaris is Contra working. asta ne-am bătut ultima oară, parcă. I see the shadows of your mind. Ok. Dacă mai vreți să continuăm seria asta, lăsați like, share, subscribe. Dați-mă, mă simt foarte, foarte bine. This data vault is equipped with a variety of security measures. Da, How you mai defeat știam those measures cum is up to se... you. De ce buton apăs să dau cu sabia. Pe ăsta e șoc. Știam că e, dar mă nu știu. Ce naiba. E pe aici. Am ce naiba să aud așa. Poate pe aici pe sus. Da, pe aici pe sus, cred că. Da, mai mult, da. Așa. Voi cum sunteți? Aici așa. Hack security. Fuck. Nu. Da. Așa. Ia. You're nearing the Ce console. naiba e cu ăsta aici? Trigger the alarms now and they will start destroying the data. M-a speriat o leacă. Vrea să fac cu mine. Da, bine mă. De ce am făcut asta? Nu contează tot pe aici merg, deci e ok. Control console. Să fac nimic. Pe aici. Ioi, parcur iară. Să sperăm că nu cad acolo. Ok. Iară, să hackuiesc. Nu știu ce hack e asta, dar... Bine, și eu le-am pățintit de... Aici că-s... Da. Ce n-am... stai pe aici. Așa. Bun. Primim și achievement. N-am, așa. Aha. Cred că am dat cap la file-ul. Data integrity verified. Retrieval was successful. The segment is yours. Știi ce? Head to Eu o să mă extraction. lupt cu voi. Continue lupt. As every moment passes, the Ascaris burrows, Fugi, fugi, fugi. Du-te, du-te, du-te. revealing you. Ia, ce mai bun. Pe aici, pe unde am fugit noi? Pe aici. Ok. Câini, ce sunt? Porci. Deci că arătau ca porci. Da, mă, mă fac urât rău. Îmi place că până am fost totul pașnic, liniște și acum îmi place că... Fugi, fugi, fugi. Da, cred că iată de acum. Ia, ba nu. Mamă, ce m-a speriat. Dar ce are de nu fuge, mă? Aha, nu, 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 nu. Așa.
Mission complete. Ce fain. Volt. Bun, n-am ce să astea. Plus ceva. Nu mă interesează asta. Nu fac mesaj, nu. Orbit, așa. Nu, aici, ce asta? E Star Segment. Ce naiba? Mă gândeam că este ca un workbench, dar... Welcome back, ba. operator. The operator has recovered a segment. Install it now. Ordis patiently awaits its installation. Cred că pot să schimb caracterul de aici. Get communications online. Mie nu mă interesează I asta. must analyze what Vors Ascaris is doing to your Okay. warframe. This technology is beyond the Grineer. It must be Corpus in origin. Nu știu, dar eu am obiceiul să filmez noapte. De exemplu, acum este 12:57, aproape Ordis 1, is grateful. 1 fără 3 minute. The operator is now connected with other Tenno in the system. The operator may now contact all black market scumbags. Contact În arms următoarea dealers. misiune mergem. Excellent idea, Ordis. Tenno, we need Well, to that's make that contact sound, with a that's Corpus defector sympathetic to the Cred că e Tenno aceeași. cause. Ba nu. They will, of course, require Hai la asta. compensation. Mai întâi. You see what Ordis is referring to, For operator? players in Prime. Nu, mă, pe In bune. this case, compensation will not be credits. Așa, mă. It will be freedom. Bun. I've Dacă updated libertai, navigation. nu You așa. will need to break him out of a Grineer gulag. Da, e unul bun. Așa. Îmi place că poți să te joci așa cu nava în timp ce se încarcă. Oare, așa faină grafică are jocul ăsta, nu știu, pentru un joc gratis e bombă. Ia, ni. Și povestea e destul de interesantă. Activity Control Console. Mamă, da, am ceva de mers. N-aș fi putut avea și eu ceva, un cal, ceva, care să merg mai repede. Mai rapide, am zis. Ce pe aici? Ah, fix pe aici trebuie să merg. Da. Bine că am mers pe aici. Că nu mă întorceam. Ok. The arms Iar dealer ăsta. is named Darvo. Ce vrei? He's being held in the prison block on the other side of this factory complex. Vestul. Nu vestul nimic, mă, nici o umbră a minții mele. Cine e bă ăsta? Ah, X. Still attack. How many Grineer slaves died to Okay. build this place? Și ce mai bine, nu mai fac gălăgie că o să vină iară o grămadă de oameni de ăștia sau nu oameni, ce-ar fi ăștia, extraterestri. Aha. Darvo is out for himself, but he is sympathetic toward the Da, Tenno. asta The are, Grineer must have found out. cum se cheamă, numește? The Ascaris is working. Breaking Aha. through. Numai la asta o să mă gândesc încă. Bă, dar eu cum n-ai bătut cu ăștia? Of your mind. Așa nici mă văd în seama, nu mă bag în seama. Don't let Vor distract you. Focus on the mission. It's our Okay. only hope of figuring out this link with Bă, him. dar mai am de mers mult de mare. Și... Ia. Da, am micuț să aici. Ce e aici, mă? Gangbang. Așa. Asta e mare. Hai, mă, așa. Fa. A, ba nu, hai, să aproape. Pe aici. Condor. E bun, nu putea să facă, să deschidă singur ușa. Tot eu trebuia. Ia, ce e aici? Ce naiba? Ah. E, asta e alt fel de extraterestru.
Hai mă, mor odată. Aia aș mai duie. Ce e asta, mă? Ce cap i-am dat la fraier This is ăla. the prison block. If you can avoid detection by the warden, it may be easier to get Darvo out. Ex-security. Bypass the security so we can enter. Hai mă. Așa. Bun. Încă un de-ăsta. Marș, mori. Ok. Ex-security, iară, mă. Bun. Ioi, ce e asta, mă? Hai, celulă, mă. M-ai interzis. Ia. Așa. Bun. Asta trebuie să scap de aici, cred că. Hai, mă, fraiere, hai. Bun. Da, trebuie să... urăsc misiunile de genul ăsta. Da, mă. Iar asta. Ex-security. Așa, bun. Hai, bă, ce față ai, mă? Ai, omul ăsta, mă. Îmi place când în tot ăsta extraterestri există oameni. Stai, că ăsta până vine... Bă, sper că nu o să meargă așa de încet și după... Bă, mai bine eram pe stealth. Nu fac gărăgii. Bă, poți să vii aici? Așa, nu poți. Extraction is ready. Hai, Remember, vino, your vino. success here Vino, depends on getting Darvo out of there. Hai. Ioi! Ioi, că nu-i văd, mă, pe ăștia. Bă, și luminotatea mea de la ecran e mică rău. Așa, mă. Dai. The Lotus must be desperate to send you fetching greedy fools from the corpus. Bun. Da, mă. Nu-mi zic că i-am dat cap, că... Ba, mă. Așa, da, mă. Bun. Hai, mă, că cred că de la CS încep să mai învăț cu astea cu armele. 50 credit. Ia, mă, încă un cap, așa, mă. Sau mor ăștia prea repede și nu-mi dau seama dacă le dau cap. Da, mă. Aoleu. Bă, da, și ăsta stă să-mi bat piciorul ca la plajă, în mijlocul mulțimii. Nu s-a răspunde și eu. Hai, boss, hai, Darvo. Ce nume mai e și ăsta, nu știu. Hai. Bă, da, sensibilitatea asta îmi prea place. Să o schimb eu după. Să-mi ziceți dacă sunetul este ok. Ai, tati, hai că-i serios. Să-mi ziceți dacă sunetul este ok. Nu știu, o să mai mă joc cu sunetul de la joc. Pentru mine, nu știu, e ok. Eu aș putea sări pe aici, dar asta nu cred că sare. Da, asta nu se sare aici. Hai, tati, hai că am câștigat și misiunea. Bine, nu, ăla fost ea cine știe ce, dar... Na. The Ascaris is letting Vaughn control your shield. We must figure out how to remove it. Avoid taking damage while I try and block him. Era așa un joc. Asta pe idei. Așa. Am ajuns pe da, bun. Ia. Încă un segment, ceva ce este. Mr. Segment. Nu știu ce face ăla, dar am zis, e bine și așa. Ia, X mods. Aici mi-a
Îmi upgradez caracterul. Fury. N-am destul de... Bine, o să văd eu cum se face. Scrie acolo tutorial, o să mă uit eu de asta. Ia ce aici. X Arsenal. Așa, mă, pe astea le am, bine. Habar la mine. Lasă-mă, vreau să-i zici. Papa, am dat mult asta. Volt 1. Equip, yeah. I see the operator can enable the mod segment now. Ordis will be delighted to show you how to upgrade your arsenal. May I recommend fire? Upgrade, yeah, unde e upgrade? Dați-mă! Mamă! Operator, I've linked the mod segment to your arsenal now. No need to thank me. Upgrade your warframe now. Go to the arsenal to see the weapon upgrade options you have. O să ies de aici. Păi, taci, mă, nu mai tot zi asta, mă. Stai, mă. Bravo, mă. Ordis patiently awaits compliance in using the new arsenal features. It is for the operator's own good. Trag așa? Da. Asta e faza. Install the mod. Așa. Nu, n-am făcut bine. Ordis patiently awaits compliance in using the new arsenal features. It is for the operator's own good. Ok. E interesantă povestea de la jocul ăsta. Ordis patiently awaits compliance in using the new arsenal features. It is for the operator's own good. Blueprint. Good luck. Ok, de aici. Ok. Segment. Ordis patiently awaits compliance in using the new arsenal features. It is for the operator's own good. Da, trebuie să merg iar. Oricum, taci. Taci, mă. Aoleu. Nu contează. Aici se va termina al doilea episod. Și dacă vă plac episodurile de Warframe, ziceți-mi în comentarii. Dați like, share, subscribe. Ne vedem la următorul episod. A lot of possibilities. Install the mod before we can continue. Thanks for helping me out back there. I'm in your debt, and I often pay my debts. I recognize that device. It's a parasitic restraint. We Corpus use something similar to keep our robotics in line. So, to settle my debt, I give you a very expensive blueprint. For free! Because I like you. And well, a lot of my customers don't live long with these grenade dogs chewing up the system. Here, use your foundry to build a countermeasure device from this blueprint. Good luck. Vora's Ascaris is burrowing into your warframe. I'm worried it will affect your mind. I can't lose you, Tenno. We must restore the ship's foundry immediately. A nearby ore extraction colony will have the foundry technology you need. I am certain they will share it with you. Its location has been added to your navigation console.